Salutare, astăzi o să arăt câteva exerciții pentru abdomen din calisthenics pe care le fac eu, bineînțeles, care mi-au definit foarte mult abdomenul, mi l-au și întărit, așa că o să-ți las câteva poze aici, în partea stângă și în partea dreaptă. Prima dată avem ridicări de picioare, 4 seturi și 15-30 de repetări. Iar apoi avem ridicări de vârf, 4 seturi și 10 repetări. Dragon Fly cu 4 seturi și 6 repetări, ridicări de picioare și de trunchi. Ridicări de picioare pe sol, 4 seturi și 12 repetări. Astea sunt abdomenele gimnastice.